Părinte, ce se întâmplă atunci când un suflet se nevoiește ani de zile, dar nu vede nicio sporire? Când nu vedem vreo sporire în nevoința noastră, înseamnă că fie nu avem trezvie, fie Dumnezeu nu îngăduie să înaintăm mai mult, ca să nu ne mândrim și astfel să ne vătămăm. Părinte, după cum mă văd pe mine însămi, devin pe zi ce trece tot mai rea. Ce se va întâmpla cu mine? Ascultă, binecuvântat-o. Există 3 stadii. În primul stadiu, Dumnezeu dă bomboane și ciocolate, fiindcă vede nevoia și neputința sufletului. În al doilea, El își retrage puțin harul său pentru a ne înțelepți, pentru a înțelege omul că fără ajutorul său nu poate face nici cel mai mic lucru, pentru a se smeri și a simți nevoia să caute scăparea la El. Al treilea stadiu este o stare duhovnicească bună, permanentă și statornică. Tu te afli între al doilea și al treilea stadiu. Înaintezi puțin, apoi uiți de neputința ta, Hristos își retrage harul său, te dezgolești de harul dumnezeiesc, îți vezi din nou neputința și îți revii. Dacă mi-ai fi spus că pe măsură ce înaintezi ești mai bine, m-aș fi temut, căci aș fi văzut că ai mândrie. Acum însă, când spui că te vezi pe tine însăți tot mai rea, eu mă bucur, pentru că văd că ești bine. Nu te teme. Cu cât înaintează cineva, cu atât își vede mai mult lipsurile și nedesăvârșirile sale, iar aceasta înseamnă sporire. Se poate ca Dumnezeu să nu mă asculte atunci când îi cer să mă ajute să mă izbăvesc de o patimă? Oare Dumnezeul nostru este Baal? Dumnezeu aude și ne ajută. Se poate să nu-i simți ajutorul, dar cauza nu este Dumnezeu, ci tu însăți, ca una care alungi ajutorul lui cu mândria ta. Dacă nu ar exista pericolul de a ne o lua în cap și a ne mândri, este cu neputință ca Dumnezeu să nu ajute. Bunul Dumnezeu vrea să ne izbăvim de patimile noastre, însă nu ne ajută să ne izbăvim dacă avem mândrie sau predispoziție spre mândrie, căci altfel am crede că am reușit fără ajutorul Lui. Atunci când îl rugăm pe Dumnezeu cu toată inima noastră să ne ajute să ne izbăvim de o patimă, iar El nu ne ajută, trebuie să înțelegem îndată că în spatele acestei patimi se ascunde o alta mai mare. Această patimă este mândria, dar fiindcă nu vedem mândria, Dumnezeu lasă să rămână acea patimă care se vede, cum ar fi de pildă lăcomia pântecelui, flecăreala, mânia și celelalte, ca să ne smerim. Iar când ne scârbim de patimile noastre, din pricina căderilor continue, când ne cunoaștem neputința și ne smerim, atunci Dumnezeu ne ajută și urcăm treptele duhovnicești câte 2 odată. Părinte, văd că am patimi multe. Da, ai multe patimi, dar ești și tânără și ai și bărbăție. De aceea poți lucra ca să scoți din grădina ta spinii și să plantezi crini, zambile, trandafiri și să te veselești apoi stând în ea. Acum cât ești tânără, patimile sunt fragede și se dezrădăcinează ușor. Vezi, și buruienile sălbatice, chiar și spinse fie, se dezrădăcinează ușor când sunt fragede, în vreme ce, atunci când cresc, se întăresc și cu greu le poți prinde ca să le dezrădăcinezi. Și urzica, când scoate primele frunze, nu se deosebește în finețe de busuioc. Poți să o apuci și să o miroși, pentru că este fragedă. De aceea, să te străduiești să-ți dezrădăcinezi patimile cât ești tânără, căci altfel, dacă le vei lăsa, sufletul tău va fi robit de felurite dorințe și îți va fi greu să te eliberezi de ele. Aceia care nu își dezrădăcinează patimile de tineri suferă mult la bătrânețe, deoarece îmbătrânesc împreună cu patimile, care devin rele vechi, greu de vindecat. Omul, cu cât înaintează în vârstă, începe să-și iubească patimile. Ajunge la vârsta dragostei, a afecțiunii și devine și mai îngăduitor față de sine însuși. Slăbește și voința, iar lupta împotriva patimilor devine și mai dificilă.
Tânărul are vioiciune. Dacă valorifică această vioiciune spre dezrădăcinarea patimilor, sporește. Părinte, de ce cad mereu în lăcomia pântecelui? Fiindcă ai slăbiciunea asta. Diavolul dă atacul asupra meterezului care este slab. Nu le lovește pe celelalte care sunt bine fortificate. Dacă ocup acest meterez, își spune el, cu ușurință le voi ocupa și pe celelalte. De aceea, meterezul slab trebuie fortificat bine. Mă descumpănesc când îmi văd patimile. Să nu te descumpănești, nici să fii lașă, ci cu curaj să-ți prinzi patimile una câte una, începând de la cea mai mare. La început, îți e de ajutor să nu te ocupi de patimile mai mici, ci să le lovești și să le dezrădăcinezi pe cele mai mari pe care le vezi. Și pe măsură ce se slăbesc rădăcinile patimilor mari, se vor usca și rădăcinile subțiri ale patimilor mai mici. Prin urmare, atunci când dezrădăcinezi o patimă mare, împreună cu aceasta se dezrădăcinează și altele mai mici. De ce, deși iau de multe ori hotărârea să mă lupt cu râvnă împotriva patimilor mele, în cele din urmă nu o înfăptuiesc? Fiindcă iei multe hotărâri odată. Patimile, precum și virtuțile, constituie un lanț. O patimă este legată de alta și o virtute este legată de altă virtute, așa cum vagoanele unui tren sunt legate între ele și toate îl urmează pe primul. Așadar, dacă te hotărăști să te nevoiești mai mult timp ca să tai o patimă anume și să cultivi virtutea opusă ei, vei reuși. Și împreună cu această patimă pe care o vei tăia, te vei izbăvi și de alte patimi și se vor dezvolta virtuțile corespunzătoare. Să presupunem că invidiezi. Dacă te lupți ca să nu invidiezi, vei cultiva dragostea, bunătatea și în același timp te vei izbăvi de mânie, de osândire, de răutate și de întristare. Părinte, o patimă sau o obișnuință rea este mai bine să o tai dintr-o dată sau încet încet? Dacă poți să o tai dintr-o dată, este mai bine, căci altfel lasă rămășițe. Nu trebuie să întârzi. Atunci când cineva traversează un râu, mai ales pe timp de iarnă, încearcă să-l treacă cât se poate de repede, ca nu cumva să înghețe. Dacă îl traversează repede, până să înghețe, se va încălzi din nou. Vezi și caii. Atunci când îi leagă, dacă vor să se slobozească, rup funia dintr-o dată. La fel și cu ispita. Trebuie tăiată funia dintr-o dată. Sfântul Isaac Sirul scrie: nepătimire nu înseamnă a nu simți cineva patimile, ci a nu le primi. Oare și cel nepătimaș poate primi atacul patimilor? Da, se poate, dar orice i-ar arunca diavolul este ars de flacăra dumnezeiască pe care a aprins-o înăuntrul său. Diavolul nu încetează să-l atace pe om, dar când omul nu primește provocările vrăjmașului, inima lui se curățește și se sălășluiește în ea Hristos. Inima lui se preface în cuptor, în rug aprins, și orice cade apoi în ea este ars. Părinte, recunoștința față de Dumnezeu este suficientă pentru a ne îndemna la lupta împotriva patimilor? Numai recunoștința față de Dumnezeu nu ajunge. Este nevoie și de intenție bună, de recunoașterea păcătoșeniei și de asceză făcută cu mărinimie. Pomenirea morții ajută la lucrarea lăuntrică? Da, ajută mult. Dacă ne aducem aminte de moarte cu nădejde în Dumnezeu, vom cunoaște deșertăciunea acestei lumi și vom fi ajutați duhovnicește. De aceea, să aducem în mintea noastră judecata lui Dumnezeu și să nu uităm că vom fi judecați pentru păcatele pe care le-am făcut și de care nu ne-am pocăit. Să mă gândesc: ce fac? Cum de trăiesc cu atâta nepăsare? Unde mă voi duce dacă mor în clipa asta? Oare am făcut vreun contract cu moartea? Mor și mici și mari. Dacă mă gândesc că Dumnezeu poate să mă ia peste puțin timp, atunci nu voi păcătui. Ca să moară patimile,
trebuie să cugetăm la moarte, la judecata viitoare și să pătimim și noi din mărinimie pentru Hristos, care atât de multe a pătimit ca să ne mântuiască. Lupta împotriva patimilor este o mucenicie continuă, dar dulce, pentru păzirea poruncilor, pentru dragostea lui Hristos. Mai bine să murim eroic decât să fim biruiți de patim și să-L rănim pe Hristos. Părinte, mă simt strâmtorată în nevoința pe care o fac. Dacă te doare când scoți un spin din deget, cu cât mai mult când dezrădăcinezi dinăuntrul tău o patimă. Apoi să mai știi că atunci când omul se străduiește să taie o patimă, ispititorul pune piedici, iar omul se simte strâmtorat, așa cum se simte strâmtorat demonizatul când îi se citesc exorcisme, fiindcă se dă o luptă, se războiește cu diavolul, apoi însă este slobozit. Curățirea lăuntrică nu se face fără osteneală, apăsând pe butoane. Patimile nu se taie dintr-o dată, așa cum trunchiul copacului nu se taie cu o singură fierăstruire. Fierăstrăul taie mult timp până ce trunchiul este tăiat dintr-o parte în alta. Și treaba nu se termină aici. Pentru ca trunchiul să devină mobilă, de câtă osteneală nu este nevoie. Trebuie să fie cioplit mai întâi, să fie făcut scânduri pe care să le ia apoi tâmplarul ca să le facă mobilă folositoare. Și dacă nu înțeleg că această trudă este necesară, atunci vei rămâne buturugă și vei fi aruncată în foc. Părinte, în fiecare zi spun, de mâine voi lua aminte, mă voi îndrepta, dar apoi cad iarăși în aceleași greșeli. Să-L pui pe Dumnezeu înainte, să spui, cu puterea lui Dumnezeu voi încerca să mă îndrept, ca să te ajute Dumnezeu. Faptul că vrei să te îndrepți înseamnă că accepți ajutorul. Cere așadar de la Dumnezeu să te ajute, iar El își aruncă privirea asupra ta. Adaugi și de la tine puțină strădanie și înaintezi. Cine, când vede un copilaș care încearcă să răstogolească un pietroi cu mânuțele, nu va alerga ca să-l ajute pentru a nu-l vedea chinuindu-se? La fel face și Dumnezeu. Când vede puțină ta strădanie, te va ajuta să biruiești. Unii, deși nu depun niciun efort pentru a se îndrepta, spun, Hristoase al meu, am aceste patimi. Tu poți să mă izbăvești, așadar izbăvește-mă. Cum să ajute atunci Dumnezeu? Pentru ca să ajute Dumnezeu, omul trebuie să se străduiască pe cât îi stă în putință. Adică sunt lucruri pe care trebuie să le facă omul însuși ca să ajute apoi Dumnezeu. În niciun caz nu poate fi ajutat dacă el însuși nu vrea să se ajute pe sine. Uneori ne căutăm să dobândim harul și harismele lui Dumnezeu într-un mod magic. Credem că putem să dobândim fără osteneală o virtute sau chiar să ne sfințim. Dar pentru ca Dumnezeu să dea, trebuie ca noi să semănăm. Cum să ne dea Dumnezeu fără ca noi să lucrăm? Ce spune troparul? Nerodirea pustiului o ai lucrat. Dumnezeu trimite ploaie, înmoaie pământul, dar și noi trebuie să ne arăm ogorul. Pământul este gata, dar trebuie să băgăm plugul în ogor și să-l semănăm. Și ceea ce semănăm, aceea vom secera. Dar cum vom semăna dacă nu arăm? Și ce vom secera dacă nu semănăm? De aceea, să nu întrebați numai ce poate Dumnezeu să facă, ci să vă întrebați și pe voi înșivă ce puteți face. Banca lui Hristos dă o dobândă foarte mare. Dar cum vom ridica bani dacă nu am depus nimic la bancă? Părinte, ce este iubirea de sine? A face pe plac omului tău celui vechi, adică a-l iubi pe omul tău cel vechi. Și lăcomia pântecelui, și egoismul, și încăpățânarea, și invidia se trag din iubirea de sine. Și vezi, unul din iubire de sine caută confortul, tihna personală, fără a ține cont de nimeni. Altul se îngrijește cu meticulozitate de mâncarea sa, de somnul său
ca nu cumva să pățească ceva cu sănătatea. Altul caută să fie luat în seamă, să fie apreciat de ceilalți. Puțin să nu-i dai importanță sau să nu-i faci voia, că reacționează imediat. De ce nu m-au băgat în seamă? Îți spune. Am să le arăt eu lor. Măi, înfricoșător lucru este iubirea de sine. Părinte, cum poate spune cineva, pentru tine suntem omorâți în toate zilele, dacă își jertfește voia sa de dragul celuilalt? Voia proprie are în ea sinele nostru, are iubire de sine. Cel care nu cercetează dacă ceea ce îl odihnește pe el îl odihnește și pe celălalt și începe cu tot felul de pretenții, vreau asta, vreau cealaltă, sau de ce nu mi-ai făcut aia, de ce nu mi-ai dat asta, unuia ca acesta, în cele din urmă, îi ține diavolul, isonul. Părinte, unii, dacă nu li se face voia, nu-și găsesc liniștea. Cum să se liniștească de vreme ce nu voiesc decât propria lor satisfacere? Dacă omul amestecă egoismul său în tot ceea ce vrea, cum să-l mai aibă și pe Hristos? Dar dacă își lasă la o parte sinele său, ca să aibă ceea ce este mai important, adică pe Hristos, atunci le are pe toate. Când nu-l are pe Hristos, nu are nimic. Dacă omul își leapă de sinele, Dumnezeu îi le dă pe toate într-un chip minunat. Părinte, când ne vorbiți de lepădarea sinelui nostru, eu simt o teamă, gândindu-mă că poate nu rezist. Ei, asta e bună. Este ca și cum ai spune, dacă mă lepăd de patimi, ce mai rămâne după aceea? Căci atunci când spun să ne lepădăm sinele, înțeleg să scăpăm de patimi, să ne dezbrăcăm de omul nostru cel vechi. Unui om matur care are minte, îi este puțin greu să zică, nu pot să mă lepăd de sine. Dacă alții îți spun, ia barosul și dărâmă zidul acesta, iar tu ești învățată cu penița, ești îndreptățită să spui, nu pot. Dar pentru a ne dezbrăca de omul nostru cel vechi, nu este nevoie de puteri trupești, ci de smerenie. Iubirea de sine este și dorința de a mânca sau a se odihni cineva mai mult decât îi este necesar. În mod normal, trupului trebuie să-i dăm numai ceea ce are nevoie. Un lucru este dorința și alt lucru este nevoia. Un lucru este să vreau să mulțumesc trupul și alt lucru este să-i dau trupului ceea ce are nevoie. Să presupunem că am înaintea mea două mâncăruri cu aceleași vitamine, dar una din ele este mai gustoasă decât cealaltă. Dacă o prefer pe cea mai gustoasă, asta arată iubirea de sine. Dacă însă nu am poftă de mâncare, deoarece sunt bolnăvicios, și o prefer pe cea mai gustoasă ca să o pot mânca, acest lucru înseamnă discernământ. Trupul, vameșul cel rău, așa cum spune Ava Macarie, poate cere mai mult, căci organismul este așa cum îl obișnuiești. Când omul are stomacul micșorat, atunci se poate înfrâna cu ușurință. Altminteri, devine rob stomacului, căci și acesta, mărindu-se, simte nevoia să se umple. De pildă, unul care este foarte gras, acesta cu magazia pe care și-a făcut-o, simte nevoia să mănânce cel puțin o jumătate de miel ca să se sature, iar apoi să bea și 2 bidoane cu apă. În trecut, părinte, oamenii aveau organismul mai puternic sau se sileau pe ei înșiși. Aveau, desigur, un organism puțin mai puternic, dar se sileau și pe ei înșiși. Hagi Gheorghe dădea în fiecare zi călugărilor săi puțină miere și nucă. Și erau copii de 15 ani, aflați în perioada de creștere, dar aveau și creșterea duhovnicească. Astăzi, pătrunde în minte o logică lumească. Să nu postească copiii, ca să nu se îmbolnăvească, să nu le lipsească copiilor nimic, ca să nu le fie greu. Și în cele din urmă duc o viață nefericită, dorindu-și mereu fripturi. Dar nici acestea nu le ajută la nimic. Dacă te bucuri când nu mănânci, pentru dragostea lui Hristos, atunci te hrănești. Dacă pentru dragostea lui Hristos preferi mâncarea lipsită de gust în locul celei gustoase, atunci din mâncarea fără de gust
îl guști pe Hristos. Părinte, un bătrânel se chinuia astăzi să urce scările bisericii și deși treceau mulți pe acolo, nimeni nu se ducea să-l ajute. Un preot văzându-l a trecut pe alături, asemenea și un levit văzând a trecut pe alături. Au dreptate, nu știu. Nu au auzit niciodată Evanghelia Samarineanului milostiv? Ce să spun? Ne iubim pe noi înșine și nu îi iubim pe ceilalți. Iubirea de sine biruiește dragostea pentru aproapele nostru. De aceea ne purtăm așa. Însă cel care se iubește pe sine mai mult decât pe ceilalți nu trăiește potrivit cu Duhul Evangheliei. Și Hristos, dacă se gândea la sine însuși, ar fi rămas în cer, nu ar fi venit pe pământ să sufere, să fie răstignit ca să ne mântuiască. Astăzi, mai mult sau mai puțin, la cei mai mulți oameni există iubire de sine. Nu au duh de jertfă. A pătruns Duhul lui să nu pățesc eu ceva rău. Știți cât mă doare când văd ce lume există astăzi? Când eram internat în spital, într-o zi a trebuit să fie ridicat un bolnav, țintuit la pat, pentru a fi mutat într-un alt salon. Era acolo un infirmier care, deși aceasta era treaba lui, nu a mers să ajute deloc. Nu pot, mă doare mijlocul, a spus el cu nepăsare. Măi, vezi ce om neom. Și să vezi, o infirmieră, care avea 2 copilași și aștepta pe al 3-lea, s-a chinuit sărmana împreună cu alta și l-au ridicat. Nu s-a gândit deloc la sine, a uitat în ce stare se afla și a alergat să-l ajute pe cel bolnav. Când văd un om că o duce greu, că nu are putere, dar se jertfește pentru a-i sluji pe ceilalți, știți câtă bucurie mi-aduce? O, mare bucurie! Inima îmi tresaltă, simt că sunt înrudit cu el, pentru că și el este înrudit cu Dumnezeu. Părinte, astăzi, în timp ce multă lume aștepta ca să vă vadă, un oarecare tânăr nu a așteptat ca să-i vină rândul, ci a intrat înaintea tuturor. Da, a venit și mi-a spus, trebuie să te văd, am mers în Sfântul Munte, dar nu te-am găsit și am venit aici. Bine, îi spun, dar nu vezi câtă lume așteaptă? Să se oprească toți ca să mă ocup acum cu tine? Da, părinte, îmi spune. Auzi vorbă. Și ceilalți să stea pe scări, în picioare, înghesuiți, oameni în vârstă, femei cu copii mici, iar el insista. Și nici măcar nu avea vreo problemă serioasă. Niște bazaconii vrea să-mi spună. Ai înțeles? Să se aleagă praful de ceilalți. Gândiți-vă, vin unii și îmi spun, părinte, astăzi să te rogi numai pentru mine și pentru nimeni altul. Auzi pretenție la ei. Este ca și cum ar spune, cu acest tren voi călători numai eu, să nu intre nimeni altul. Dacă tot merge trenul, de ce să nu intre și ceilalți înăuntru? Părinte, ce înțeles au cuvintele lui Hristos, cine va voi să-și scape sufletul, îl va pierde. Ele înseamnă că omul trebuie să-și piardă viața sa în înțelesul cel bun, să nu-și prețuiască viața, să-și jertfească viața pentru celălalt. Nimeni să nu caute ale sale, ci fiecare pe ale aproapelui, spune apostolul Pavel. Toată temelia vieții duhovnicești aceasta este, să uit de mine în înțelesul cel bun și să mă gândesc la celălalt, să particip la durerea, la greutatea celuilalt, să nu mă îngrijesc cum să scap de greutate, ci cum să-l ajut pe celălalt, cum să-l odihnesc. Cum îmi voi da seama, părinte, ce anume îl odihnește pe celălalt ca să trec la faptă? Dacă te pui în situația celuilalt, atunci vei înțelege ce îl odihnește pe celălalt. Dacă însă rămâi închisă în carapacea ta, cum să-ți dai seama ce îl odihnește pe celălalt? În vremea noastră, cei mai mulți caută cum să ia locul celuilalt, iar nu cum să se pună în locul celuilalt, ca să-l înțeleagă. Uneori observ că unii, chiar și atunci când se duc să se împărtășească, nu-și așteaptă rândul. Fiecare își spune, eu am treabă și mă grăbesc, și nu se gândește,
Sunt oare vrednic să mă împărtășesc? Sau nu cumva celălalt este mai grăbit decât mine? Nimic. Se împărtășesc și pleacă. Pe când ar trebui să te bucuri chiar și atunci când te lipsești de sfânta împărtășanie de dragul celuilalt. Iar dacă preotul are o singură părticică din sfântul trup și se găsește un bolnav pe moarte care trebuie împărtășit, trebuie să te bucuri că nu te vei împărtăși tu ca să se împărtășească bolnavul. Asta vrea Hristos. Așa vine Hristos în inimă și o umple de bucurie. Părinte, o soră îmi face greutăți. Știi ce se întâmplă? Mulți văd ce greutăți le fac ceilalți, dar nu cu ce îi îngreuiază ei pe alții. Au pretenții numai de la ceilalți, nu și de la ei înșiși. Însă logica vieții duhovnicești este să cercetezi cu ce anume îi îngreuiezi tu pe ceilalți și nu cu ce te îngreuiază alții pe tine. Să vezi ce anume îl odihnește pe celălalt, iar nu ce te odihnește pe tine. Oare pentru odihnă am venit în această viață? Pentru viață comodă? Nu am venit în această lume ca să petrecem bine, ci ca să scuturăm de pe noi tina păcatului și să ne pregătim pentru cealaltă viață. Dacă ne gândim numai la noi înșine și facem doar ceea ce ne odihnește pe noi, după aceea dorim ca ceilalți să se gândească la noi. Vrem ca toți să ne slujească. Vrem ca toți să ne ajute. Adică mereu vrem ceva și ajungem la sfârșit să trăim în comoditate. Mie îmi convine astfel, spune unul. Mie îmi convine altfel, spune altul. Și în cele din urmă, fiecare se odihnește în ceea ce îi convine, dar odihnă nu află, fiindcă adevărata odihnă vine din odihna celuilalt. În timpul ocupației germane, în 1941, deoarece germanii intrau prin sate, dădeau foc și ucideau, plecaserăm din Conița și urcaserăm în munți. În ziua când germanii au intrat în Conița, cei doi frați ai mei se duseseră de dimineață la câmp, unde aveam porumb, ca să prășească. De îndată ce am auzit că au ajuns germanii, i-am spus mamei mele, mă voi duce la câmp ca să le dau de știre. Ea însă nu mă lăsa, deoarece toți îi spuneau, oricum ceilalți sunt pierduți. Nu-l lăsa și pe acesta să se ducă, fiindcă se va prăpădi și el. Dar eu cum puteam să o ascult? Încalț opincile și alerg la câmp. Din pricina grabei, însă nu le-am legat bine și cum alergam pe un câmp plin de apă, s-au lipit opincile în noroi. Le las atunci și alerg desculț pe malul râului, care era plin de mărăcini. Timp de aproape o oră, în acea căldură de vară, am alergat desculț pe spini, dar nici nu-mi dădeam seama de vreo durere. Ajung la ogorul nostru, mă duc acolo unde prășeau frații mei și le spun: au venit germanii, să mergem să ne ascundem. Însă chiar atunci îi vedem pe nemți venind înarmați. Continuați să prășiți cu sapele, le-am spus, iar eu mă voi preface că răresc porumbul și smulg buruienile. Nemții au trecut fără să ne facă sau să ne spună ceva. După aceea am văzut că picioarele mele se făcuseră tot o rană din pricina spinilor. Până atunci nu simțisem nimic, deoarece alergasem cu bucurie. Era bucuria jertfei. Puteam oare să-i las pe frații mei? Dacă nu aș fi alergat, iar ei ar fi pățit ceva, toată viața mea ar fi fost după aceea un chin. Și inconștient, dacă eram în momentul acela, m-ar fi chinuit apoi gândul de a fi ales comoditatea. Părinte, din ce cauză nu-mi găsesc întotdeauna pacea? Nu te-ai eliberat încă de sinele tău, ci ești sclava omului tău celui vechi. Caută să-ți arunci sinele, căci altfel te va arunca el pe tine. Cel care are iubire de sine nu poate avea odihnă, pace sufletească, fiindcă nu este liber lăuntric. Este ca broasca testoasă și pășește la fel ca ea. Oare broasca testoasă își scoate liber capul? Mai tot timpul rămâne închisă în carapacea ei. Părinte,
Teoretic, îmi dau seama cum trebuie să fiu. În practică, însă, punerea în practică este dificilă, fiindcă prin asta îl constrângi pe omul cel vechi. Dar dacă nu-l constrângem cu sârguință pe omul nostru cel vechi, el ne va arunca în aer zidirea duhovnicească. Părinte, cum este iadul? Am să-ți povestesc o întâmplare pe care am auzit-o. Odată, un om simplu îl ruga pe Dumnezeu să-i arate cum este raiul și iadul. Așadar, într-o noapte, a auzit o voce în somn spunându-i: "Vino să-ți arăt iadul." Și îndată s-a aflat într-o încăpere în care mulți oameni stăteau în jurul unei mese, iar în mijloc era o oală plină cu mâncare. Însă toți acei oameni erau înfometați, pentru că nu puteau mânca. Țineau în mână câte o lingură foarte lungă. Luau mâncarea din oală, dar nu puteau aduce lingura la gură. De aceea, unii bombăneau, alții strigau, alții plângeau. Apoi a auzit aceeași voce spunându-i: "Vino acum să-ți arăt și raiul." Și îndată s-a aflat într-o altă încăpere, unde mulți oameni stăteau în jurul unei mese asemănătoare cu cea dintâi, iar în mijlocul ei era tot o oală cu mâncare, iar ei aveau aceleași linguri lungi. Însă toți erau sătui și bucuroși, pentru că fiecare lua cu lingura sa mâncare din oală și îl hrănea pe celălalt. Ai înțeles acum cum poți să trăiești raiul încă din această viață? Cel care săvârșește binele se bucură, deoarece este răsplătit cu mângâiere dumnezeiască. Cel care săvârșește răul suferă și face din raiul pământesc un iad pământesc. Ai dragoste, ai bunătate, ești înger și oriunde mergi sau te oprești, transmiți raiul. Ai patimi, ai răutate, ai în lăuntrul tău pe diavolul și oriunde mergi sau te oprești, transmiți iadul. Încă de aici începem să trăim raiul sau iadul. Părinte, cum pot scăpa de iubirea de sine? Puterile mele trupești sunt puține și îmi vine greu să mă lepăd de mine însămi și să mă jertfesc. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Nu biruiești iubirea de sine ridicând traista grea a celuilalt. Nu asta va cere Dumnezeu de la tine, de vreme ce nu ai puteri trupești, ci dacă te smerești și rabzi o vorbă grea, o nedreptate, și dacă adaugi și puțină osteneală trupească, făcută din dragoste și bunătate, știi cum ajută apoi Dumnezeu? Părinte, ce legătură au osteneala trupească și asceza cu tăierea patimilor? Osteneala trupească supune trupul Duhului, și postul, și privegherea, și orice asceză, dinpreună cu nevoința pentru tăierea patimilor sufletești, sunt de ajutor atunci când sunt făcute pentru dragostea lui Hristos. Căci dacă nu se nevoiește cineva pentru a-și dezrădăcina patimile sufletești, mândria, invidia, mânia, ce face numai o asceză trupească seacă, își va hrăni patimile cu mândria. Patimile sufletești ne pricinuiesc un rău mai mare decât grăsimea trupului. Grăsimea este o tumoare benignă, pe când patimile sufletești sunt o tumoare malignă. Nu spun să nu facă cineva asceză, ci să pătrundă înțelesul ascezii, al cărei scop este dezbrăcarea de omul nostru cel vechi. Părinte, cum trebuie să se nevoiască cineva în înfrânare? Nevoința trebuie să se facă după cum urmează. Să-i dai organismului tot ce are nevoie, anume somn, mâncare, etc. Apoi, să țintești spre tăierea patimilor sufletești, poftele, egoismul, invidia și celelalte. Și apoi să te înfrânezi de la mâncare și somn. Atunci va avea sens asceza trupească. Cum poți discerne până unde ajung limitele rezistenței tale și de unde începe iubirea de sine? Trebuie să te supraveghezi pe tine și să cercetezi.
Cercetând, îți vei afla măsurile. Și băcanul care este neexperimentat la început, atunci când cântărește, odată pune mult, altădată puțin. După ce dobândește experiență, pune cât trebuie. În tot cazul, atunci când cineva este tânăr, se poate nevoi mai mult. Cu cât înaintează în vârstă, îi slăbesc puterile și nu se mai poate sili pe sine însuși. Dacă se silește mai mult decât trebuie, își poate vătăma chiar și sănătatea. De aceea, din când în când, trebuie să-și recerceteze puterile și să se conformeze noii situații. Uneori, părinte, când mă simt epuizată, mă împuținez cu sufletul și nu mai pot face nimic. Nu cumva aceasta este iubirea de sine? Atunci când te simți epuizată, să cercetezi dacă nu cumva este din pricina vreunei boli. Dacă nu este din pricina vreunei boli, vezi dacă nu cumva îți lipsește somnul sau ai nevoie să mănânci sau să te odihnești mai mult. Dacă nimic din acestea nu se întâmplă, atunci este de la ispititorul. Ridică-te, începe-ți treaba ta și așa învingi ispita. Cât trebuie să stăruiesc, părinte, în osteneală? Nu cumva alung harul lui Dumnezeu prin faptul că mă cruț pe mine însumi? Nu, binecuvântat-o. Trebuie să iei aminte și să te oprești înainte de a ajunge în situația să nu mai poți. Simt însă că nu am împlinit niciodată ceea ce spun părinții, dă sânge ca să primești duh. Ce sânge să dai tu de vreme ce îți lipsește sângele? Tu ai nevoie să ți se dea sânge. Să fii atentă la patimile sufletești. Părinte, atunci când spun atât pot să lucrez, atât rezist eu, o spun din iubire de sine? Cu cât stai mai mult, cu atât te înmoi mai tare. Cu cât lucrezi, cu atât te întărești. Pe lângă faptul că alungă mucezeala cu osteneala, este ajutat și duhovnicește. Scopul este ca omul să ajungă să se bucure mai mult de reaua pătimire decât de traiul cel bun. Dacă ați ști cum trăiesc unii bătrânei acolo în Sfântul Munte și ce bucurie simt ei. Iată, un bătrânel care locuia singur la 1 kilometru mai încolo de coliba mea, știți câtă lepădare de sine avea? Coliba lui se afla la înălțime, într-un loc foarte abrupt, și cobora pe cărare în 4 labe, ca ursul, sărmanul, ca să meargă la un alt bătrânel de mai jos când avea nevoie de ceva. Au vrut unii să-l ia ca să-l îngrijească la bătrânețe, dar el nu a primit. Apoi toți spuneau, este înșelat, fiindcă stătea acolo singur. Într-o zi a venit la colibă și mi-a spus pricina pentru care nu a vrut să plece de acolo. Atunci când trăia starețul său, coliba lor nu avea bisericuță, iar el îl ruga pe stareț să construiască una. Să ridicăm o bisericuță, i-a spus în cele din urmă starețul, dar după aceea să nu mai pleci niciodată de aici, fiindcă va rămâne Sfântul Înger în Sfântul Altar și nu se cade să-l lași singur. Atunci el i-a făgăduit că va rămâne pentru totdeauna la acea colibă și astfel au făcut bisericuța. În cele din urmă i s-a dărâmat și chilia și locuia în bisericuță. Dormea într-o strană. O astfel de lepădare de sine avea. M-am îngrijit să-i duc câteva haine, ca să aibă cel puțin cu ce să se schimbe, căci suferea de colici intestinale. Într-o zi am trimis un cunoscut de-al meu, care era medic, să-l vadă. A mers împreună cu un altul, au bătut în ușă de mai multe ori, dar nimic. Când au deschis, l-au găsit mort în strana în care obișnuia să stea, acoperit cu o pătură. Acolo s-a odihnit în Domnul. În viața noastră, traiul aspru pentru dragostea lui Hristos aduce în inimă gingășia lui Hristos. Desfătările dumnezeiești se nasc din durerile trupești. Părinții au dat sânge și au primit duh. Cu sudoare și osteneală au primit harul. Și-au lepădat sinele și l-au găsit în mâinile Domnului. M-au emoționat mult viețile sfinților nevoitori de la Sinai. 5.000 de nevoitori
au trăit în Sinai și câți alții în Sfântul Munte. Timp de 1000 de ani, câți părinți s-au sfințit, dar și mărturisitorii și mucenicii câte au pătimit. Iar noi cârtim chiar și pentru cel mai mic necaz. Căutăm să dobândim sfințenia fără osteneală. Lepădarea de sine este floare rară. Nici chiar noi, monahii, n-am înțeles că cele bune cu osteneală se dobândesc. Și de aceea suntem îngăduitori cu noi înșine, ne îndreptățim și găsim circumstanțe atenuante pentru orice. De acolo începe răul. Și diavolul găsește îndreptățiri pentru fiecare om, dar anii trec. De aceea, să nu uităm de noi, ci să ne amintim puțin și de faptul că există și moarte. De vreme ce vom muri, să nu-i dăm trupului atât de multă atenție. Nu spun să nu-i dăm atenție și să pățim ceva rău, ci să nu ne închinăm odihnei. Părinte, îmi spune gândul că obosesc repede nu din cauza puținei mele rezistențe, ci din altă pricină. Da, dacă exista în lăuntrul tău focul cel dumnezeiesc, altfel ar fi stat lucrurile. Părinte, dar cum voi dobândi acest foc dumnezeiesc? Uitând de tine însăți și gândindu-te la ceilalți. Mi se pare greu să fac acest lucru întotdeauna. Cel puțin, încearcă să te gândești și să te îngrijești de ceilalți, așa cum te gândești și te îngrijești de tine însăți. Astfel, încet, încet, vei ajunge să nu te mai intereseze propria persoană, în înțelesul cel bun, și să te gândești întotdeauna la ceilalți. Și atunci, desigur, se va gândi și Dumnezeu la tine, se vor gândi și ceilalți. Numai să nu faci acest lucru pentru ca să se gândească ceilalți la tine. Prin urmare, părinte, ceea ce mă chinuiește este sinele meu. Da, măi copilă, leapădă-ți sinele. Dacă îți arunci sinele, apoi vei zbura. De ce te păstrezi pe tine însăți pentru tine însăți? Partea de dragoste pe care o ții pentru tine, o iei din dragostea cuprinzătoare pe care trebuie să o ai pentru ceilalți. Părinte, cum să-mi arunc sinele? Pe cât poți să te scoți pe tine din acțiunile tale și să-i așezi pe ceilalți în lăuntrul tău. Străduiește-te ca lucrul pe care îl vrei pentru tine să-l dai celorlalți. Să dai și iar să dai, fără să te pui la socoteală pe tine însăți. Cu cât vei da mai mult, cu atât vei primi mai mult, căci Dumnezeu îți va da din belșug harul său și dragostea sa. Te va iubi mult, la fel cum și tu îl vei iubi mult, fiindcă vei înceta să-ți iubi propriul sine, care îți cere să te hrănești din egoism și mândrie, iar nu din harul lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu, care dă sufletului toate vitaminele și aduce în trup dumnezeiasca schimbare, făcându-l pe om să strălucească. Mă voi ruga ca să simți toate acestea foarte curând, ca să te izbăvești de chinul iubirii de sine. Părinte, mă pot lupta să mă izbăvesc de iubirea de sine și totuși sinele meu să fie prezent în ceea ce fac? Cum te lupți? Te lepezi de sine? Fiecare aruncă ceea ce este dezgustător. Trebuie însă să înțelegi că este dezgustător. Dacă nu te scârbești de acel lucru, nu-l arunci. Vreau să spun că, pentru a-l arunca pe omul tău cel vechi, trebuie să te scârbești de el. Cu picioare înțepenite, nu mergi mai departe. Părinte, mă mustră conștiința atunci când mă cruț pe mine însumi, căci îmi spun, oare sfinții cum se sileau pe ei înșiși? Când omul își depășește limitele rezistenței sale, nevoindu-se cu smerenie, cu mărinimie, atunci vine la el puterea dumnezeiască, cea mai presus de fire. Părinte, Ava Varsanufie spune, nu căuta odihna trupească dacă nu ți-o va da ție Domnul. Ce vrea să spună aici? Vrea să spună să nu cauți o viață de huzur, o viață comodă. Mai întâi este nevoie de lepădare de sine și apoi vin puterele dumnezeiești cele multe, căci dacă există lepădare de sine,
atunci Dumnezeu îi dă omului harul său. Dacă omul are duhul de jertfă, atunci primește ajutorul dumnezeiesc. Unuia ca acesta îi poartă de grijă Dumnezeu. Pe măsura jertfei și a rugăciunii făcute de cineva pentru semenul său, este și ajutorul pe care îl primește de la Dumnezeu. Odată, pe când mă întorceam seara târziu de mănăstirea Stavro-Nichita la coliba părintelui Tihon, o aranjam pe atunci ca să locuiesc întrânsa, m-a oprit pe cale cineva care avea multe probleme. Îl ascultam stând în picioare și având în spate traista încărcată cu lucruri. Mai și burnița pe deasupra. Se înnoptase, dar el continua să vorbească. Și cum tot burnița, ne făcurăm luarcă. La un moment dat, mi-a venit gândul. Cum voi găsi coliba? Noapte, noroi, cărarea greu de străbătut, nu am nici lanternă, dar cum să-l întrerup? Când l-am întrebat unde avea să rămână, el mi-a spus că la o chilie din apropiere. Și așa am stat acolo până la miezul nopții. De îndată ce ne-am despărțit și am luat-o pe cărare, am alunecat și am căzut în mărăcini. Pantofii mi-au ieșit din picioare, alunecând mai jos. Traista a rămas agățată în crengi, iar dulama mi s-a strâns în jurul gâtului. Nu vedeam nimic. Atunci mi-am spus, mai bine să rămân aici și să încep pavecernița. Voi face și miezonoptica împreună cu utrenia, după care se va lumina și îmi voi găsi chilia. Dar oare acest sărman își va găsi calea sa? De îndată însă ce am ajuns la miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta, deodată o lumină ca aceea a unui reflector a luminat toată Valea Caliagrei. Mi-am găsit pantofii și am pornit spre colibă. Toată cărarea era luminată de acea lumină. Când am ajuns la colibă, am găsit până și cheia de la zăvor, care era atât de mică și pe care o pusesem într-un loc în care, chiar și ziua de ar fi fost, cu greu aș fi găsit-o. Cu greu aș fi găsit-o. Am intrat înăuntru, am aprins candelele din bisericuță și abia atunci a dispărut acea lumină. Nu mai era nevoie de ea.